Salutare tuturor! Episodul de astăzi este despre sistemele de iluminare ale ATV-ului. Când am cumpărat ATV-ul, aveam montat o bară de LED-uri pe el. Această bară de LED-uri. Nu o voi mai monta pe aceasta, ci voi face un upgrade la așa ceva. Bară de LED-uri de la Aux Beam Lighting. Această bară de LED-uri are 24 de LED-uri, este de 12 inch, are o putere de 72 de W și un flux luminos de 7200 de lumeni. Iar în pachet eu am primit și toate cablajele necesare pentru instalarea pe ATV. Hai să vedem acum ce se află în aceste două pachete. Să începem cu cutia aceasta mai mare. Avem bara de LED-uri aici, 6 LED-uri difuze pe partea dreaptă, 6 LED-uri difuze pe partea stângă și 12 LED-uri centrale pentru lumina dreaptă în față. Deci avem instrucțiuni de montaj, un sticker și aici niște date de contact și alte informații. Iar în această mică cutie, clemele de prindere pe ATV. Hai să vedem acum ce se află și în cutia aceasta. Instrucțiuni de montaj și cablajele propriu-zise. Ce pot să spun la prima vedere despre ceea ce se află în pachet? Apreciez foarte mult că am și cablajele de montare. Montarea se face foarte simplu după ce am uitat pe instrucțiuni și am văzut lucrurile acestea. Am clemele de prindere pentru ATV, bara de LED-uri are 6 LED-uri difuze pe partea dreaptă, 6 LED-uri difuze pe partea stângă și 12 LED-uri cu lumină centrală pe partea din mijloc a bării de LED-uri și instrucțiunile sunt foarte clare, sunt foarte ușor de înțeles. Tot ce a mai rămas de făcut acum este să instalez acest sistem pe ATV. Înainte de a începe instalarea pe ATV, vreau să vă arăt puțin mai bine ce este în această instalație electrică și cum se montează. O să desfac cablajele. Gata. Par să fie foarte multe cabluri pe aici, dar nu este nimic de speriat. Acesta se montează undeva pe ghidon, la îndemână, în așa fel încât să pot porni sau opri bara de LED-uri. Aici am releul, siguranța, iar aceste două fire, acestea se montează la minusul bateriei și la partea de plus a bateriei de pe ATV. Și aceste două mufe se conectează la bara de LED-uri. Asta este tot. Nu este nimic complicat, deși la început nu pare atât de ușor. Este un lucru cât se poate de simplu. Trebuie să recunosc că în ziua în care am primit acest pachet, primul lucru pe care l-am făcut, am scos bara LED-uri din cutie și am mers noaptea afară pe balcon să o testez, să văd care e lumina pe care o oferă. Eram foarte curios și foarte nerăbdător să văd cât de bine luminează această bară de LED-uri. Până eu o să montez această instalație pe șasiul ATV-ului, vreau să vă arăt care a fost prima mea reacție când am testat această bară de LED-uri. Tocmai am scos bara de LED-uri de la Aux Beam din cutie, am conectat plusul și minusul la sursa de curent creată de mine, e setată pe 12 V și acesta este primul test pe care îl fac la această bară de LED-uri. Ai de mi-a zis că a răsărit soarele. Mamă, ce lumină poate să facă! Incredibil! Dacă bate asta în fața cuiva, zici că îi face radiografie. Ai de capul meu! Am terminat de pus instalația electrică pentru bara de LED-uri pe șasiul ATV-ului. Am pornit din zona aceasta, din zona bateriei. Aici vine bateria ATV-ului. Am aici releul de 12 V, siguranța de 30 de amperi, firul care merge la plusul bateriei, firul care merge la minusul bateriei, iar de aici pleacă două cabluri. Cablul cu firele de alimentare pentru bara de LED-uri și cablul cu 3 fire care merge pe ghidon la butonul de control. Aceste două cabluri le-am trasat pe zona aceasta a șasiului, le-am mascat pe aici prin spate frumos. Unul dintre cabluri vine din zona aceasta în zona ghidonului, mascat frumos pe lângă ghidon și butonul de control se află pe partea stângă a ghidonului în zona de aici. Acesta este. Celălalt cablu cu fire de alimentare pentru bara de LED-uri vine mai departe prin zona aceasta a șasiului pe lângă radiatoare, pe aici și aici este cablul cu fire de alimentare pentru bara de LED-uri.
Urmează mai departe să montez și carena fața ATV-ului, iar după aceea să montez și bara de LED-uri pe ATV. Hai să montez acum și carena față. Șuruburile care vin în pachet au un marcaj A2 pe ele, ceea ce înseamnă că sunt din oțel inoxidabil. Este un lucru foarte bun pentru că nu o să mai înveci puriu probleme cu rugina. Portbagajul va fi și el vopsit și pentru momentul când el va fi vopsit o să am între acest brachet și portbagaj o garnitură de cauciuc ca să nu zgâriu vopseaua. O să o pun și acum pentru a putea fixa bara de LED-uri. Nu vă faceți griji. În cazul în care nu aveți acces la unelte ca să vă creați proprii voștri suporți de prindere, o să pun un link în descriere cu locul de unde puteți să cumpărați suporți speciali pentru această bară de LED-uri. Sunt tot de la AUXBeam și au un preț chiar destul de acceptabil și arată mult mai bine decât aceștia. Și acesta a fost tot procesul de instalare a barei de LED-uri pe ATV. După cum ați văzut, este un proces destul de simplu pe care oricine poate să-l facă. Urmează mai departe să testez bara de LED-uri pe timp de noapte să vedem cât de bine luminează comparativ cu farurile ATV-ului. Acum, cu bara de LED-uri montată, hai să facem un test al luminilor. În primul rând, asta este faza scurtă a ATV-ului. Asta este faza lungă. Și acum o să le opresc pe acestea și o să pun bara de LED-uri. Sunt pe deal acum și asta este faza scurtă a ATV-ului. Faza lungă, iar acum bara de LED-uri. Deci diferența dintre farurile ATV-ului și bara de LED-uri este de nedescris. E o diferență incredibil de mare. O să mă depărtez puțin de ATV și sper să cuprind mai bine lumina pe care o oferă această bară de LED-uri. Chiar nu am termen de comparație. Lumina pe care o oferă e pur și simplu fenomenală. De la ATV
și până la acei copaci din față sunt aproximativ 60-70 de metri, iar camera cu care filmez acum chiar nu face dreptate și nu poate să cuprindă cu adevărat întreaga lumină pe care o oferă această bară de LED-uri. O să încerc să merg puțin în lateral, mă îndepărtez puțin de ATV, mă duc mai către copacii pe care îi luminez acum. Chiar nu am termen de comparație. Lumina îmi bate fix în față acum și e orbitor de puternică. O să încerc acum să plec din ocul acesta și să vă arăt în mers cum se vede această lumină de la bara de LED-uri. Hai să vedem cum se vede și fără bara de LED-uri. Doar faza scurtă. Faza lungă acum. Și degeaba. Deci farurile ATV-ului comparativ cu bara de LED-uri sunt nimic. O să mă opresc puțin aici. Vreau să vă spun un lucru care, din punctul meu de vedere, este cât se poate de evident. Una dintre cele mai bune investiții pe care le puteți face într-un ATV este să cumpărați o bară de LED-uri. În legătură cu această bară de LED-uri o să vă las mai multe detalii în descrierea acestui clip. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, nu uitați să vă abonați și ne vedem data viitoare.